Salutare, gameri, zici bine m-am găsit la un anunț foarte important. Aș vrea să vă spun că mă mut pe canalul ăsta înapoi, adică nici nu știați de canalul ăsta când am început Max Gaming. Canalul ăsta a fost primul meu canal și a avut un succes foarte mare, dar nu știu de ce m-am mutat de pe el. Și da, acum voi muta seria de Max Gaming aici și să-mi dați voi ceva, uh, cum să vă zic eu, idei de nume pentru seria nouă, dar va fi aceeași mapă, tot va fi același, doar numele să-l schimbăm. Și da, de acum încolo canalul ăsta va fi al meu, are 107 subscriberi și da, cam atât. Nu uitați de like, subscribe, comment și să vă abonați la canalul meu cel vechi sau să zicem cel nou și da, bye bye!